Trebuie să ajungem la marginea pădurii să facem schimbul, să ne luăm după semn. După semn. Semnule, mișcă-te. Sub nicio formă nu vom trece pe aici. O la la, mimli, mimli. Vestita mină Maria? Minunată curea Lovelas. E un fular, nu curea? Nu-mi place mlaștina din fața noastră. O la la, mure! O la la, mimli, mimli. Semnul, semn, ei, în sfârșit. În sfârșit, echipele au ajuns acolo unde au vrut să ajungă. Probabil aici. Sau, mi se pare, sau echipa noastră a înconjurat inelul. Mie mi se pare că am mers în cerc. Imediat, imediat. Dar ce am în buzunar? Atenție, aud că se apropie cineva. Imposibil. Nu poate fi asta. Este Barandolf, Barandal cel alb. Barandal cel alb? Da, cândva așa m-au numit. Barandal, poți să ne ajuți cu ceva? Aș putea să vă ajut? Da, probabil aș putea să vă ajut. Întreabă de pasărea haosului. Întreabă de cel care atât de groaznic se înfurie. Da, e timpul să descoperim cine se află în spatele tuturor relelor. E timpul să strângem cercul suspecților. Încercați să adunați toate indiciile și să trageți o concluzie. Sigur nu se află acolo Spillmaster. O, mamă!